O ce s-ar di hel poling baksevre Jau mălgăria orbahulevre Ce pam de năși delta șupșulai pe terie Dozăl măniștăr se băgărie Dozăl măniștăr se băgărie Nu se dai nășă verchea ci taie cășerie Dozăl măniștăr se băgărie Orice oco s-ar de hela Oi, azi orice oco s-ar de hela Să-dai pe doare pșăcoșchela Să-dai dar balpo și pe spin de gărnă sperie O zălmănișteri să e băghe